Rambo, Santa Claus. Crici un pic telefonul și vezi să direcționezi către mine. Nu, că tu faci prostii. Cine? Nu. Cine? Nu, că iară face prostie. Termină! Uite. Ce tare! Așa, dă-i să înghită. Așa. Alta! Plânge copilul. Gata, pauză. Copiii se joacă. Uite, vezi, mama, copiii, da. Copiii. Gata, hai. Gata, că plânge Ștefănuț. Dar nu face nimic, să joacă. Bă, ăștia, voi sunteți mai răi ca mine. Gata, Cosmin. Gata că se sperie, nu știe că-i joacă. Nu se știe. Hai. Stai. Ok. Mama mia, mi-am înghețat mâine din nou. Oh, da. Trebuia Cosmin, dar nu se putea să lipsești. Doamne. Poate reușesc să trag o trântă pe aici. Cu telefonul în mână. Dos, te-ai jucat un pic cu Cristi, acum trebuie de tot. Că ești bătrân, ce să-ți fac? Nu, atunci